Dați ascultați, voi să-i jugați, să dați-i mânați, măi! Și la stânga 3 bătăi, porniți plumburile, măi, flăcăi! Necesitate, să-ți cu trăitele în spate, că venim din câmpul lung și am pus 16 boi la plumb, de tot satul câte unul, 10 hectare să arăm. Și am ales de Arad, Stanișa și locul 6. Stanișa din Călămare. Lucian, vede Luciane. Stalina uștă mai Călămare. Și plâne de toate. Aici habare, Nu mă dai doar pe tine. Băiatul. Pentru băieții sau sunt complex, clar. Da. aici habare, mă ajunge ce acolo. Habare, greu a scos mai de cer curat. Greu la topli și spălat. Greu curat și petruit, cu ropețe învârtit. Greu grene de tare și de... Hai, urată. Hai, că vreau prima.